numesc Crevencu Ana Maria și am 13 ani. Mă numesc Veremciuc Andreea și am 12 ani. Importanța apei în natură. Apa are un rol foarte important asupra întregii naturi, pentru absolut tot ceea ce înseamnă viață. Apa în viața omului are o importanță deosebită. Fără apă, pur și simplu nimic nu ar mai exista. Apa pe care o bem, ci și apa din natură, trebuie să fie curată, adică să nu conțină substanțe toxice care dăunează vieții. Ce s-ar întâmpla dacă nu ar mai exista apă? 70% din suprafața lumii este acoperită cu apă. Totuși, ce-ar fi dacă nu ar mai exista apa? Cum va arăta pământul? E timpul să dăm start imaginației. Ce s-ar întâmpla dacă cele 70% de apă pur și simplu s-ar evapora? Ei bine, în câteva minute, mii de bărci, embarcațiuni și vapoare s-ar lovi de fundul oceanelor sau mărilor și s-ar face bucățele. Sutele de mii de animale marine doar în câteva minute și-ar pierde viața. Dacă toată apa s-ar evapora, nu ar mai ploua niciodată și în doar câteva zile, animalele și o parte bună de oameni ar muri. Plantele și pădurile nu vor mai exista peste câteva săptămâni. După luni întregi, se vor aprinde incendii și atmosfera va fi din ce în ce mai puțin oxigenată. Într-un final, așa s-ar fi sfârșit întreaga lume. În concluzie, ne dăm seama cât de importantă este apa pentru natură și pentru întreaga planetă Terra. Dar de unde vine apa pe care o bem noi? Apa este sursa vieții tuturor ființelor din lume. Apa subterană este apa pe care o folosim din viața de zi cu zi. Apele subterane provin din ploaia care se scurge în sol. Evaporarea este procesul în care se transformă din stare lichidă în stare gazoasă sau vapori. În acest fel, evaporarea este principalul mod prin care apa din stare lichidă se întoarce în atmosferă, în circuitul general al apei, sub formă de vapori. Procesul de evaporare absorbe multă căldură din mediul înconjurător. Mările, oceanele, râurile, chiar și lacurile furnizează aproximativ 90% din umiditatea atmosferic prin procesul de evaporare, iar 10% provin de la plante. Apa este resursa naturală pe care ființele vii o consumă zilnic, dar pe care nu o pot produce. Dar v-ați gândit vreodată cât de calitativă este apa în Moldova? Apa din izvoarele, râurile, lacurile Moldovei sunt extrem de poluate. De ce? Pentru că aici toți încalcă reguli. Oamenii de aici nu-și pot da seama cât de poluate sunt apele de Moldova. Mulți oameni aruncă gunoi în apă fără nicio rușine. Animalele și plantele din apă rămân din ce în ce mai puține. Râurile, lacurile și iazurile se transformă în urne de gunoaie. După părerea mea, suntem o țară foarte dezorganizată. Cred că trebuie luate măsuri mult mai stricte cu privința la apă. Natura are nevoie de curățenie. Dar, ca copil, cum protejezi eu apă? Nu dau drumul la apă din robinet să curgă tare. Nu arunc gunoaie în râuri, iazuri, lacuri. Fac dușuri scurte și nu irosesc apa. Nu las robinetul să curgă atunci când nu am nevoie. Apa de ploaie o strâng și o refolosesc. Folosesc cât mai puține chimicale. Defrișările, aratul nu sunt prea bune pentru economisirea apei. Le amintesc întotdeauna părinților să economisească și ei apă. Fac curat, am grijă de fântâni și râuri. Apa, pentru copii, dar și pentru maturi, este folositoare, dar totodată distractivă. În ce moduri distractive folosim noi apa? Piscină, mare, stropit, bazin, aquapark. La ce servește apa în modurile folositoare? Spălatul vaselor, mașina de spălat, spălatul dinților și a mâinilor, dușul, ceaiul, cafeaua.
acțiune. Vă mulțumim pentru vizionare. Cu voi a fost Ana Maria și Andreea.